coeficienții sunt aceștia. Cum arată ecuația? Este x la 3 minus 9, dar mă, cât este 6 acum, da? 6 și cu 7, 13, ori 2, 26. 26x. Și 6 și cu 2, 8, ori 3, 24. Și așa, minus 9, 26 și minus 24. Și 3, o să vedem dacă merge. Deci 3, minus 9, minus 6, minus 18 și cu 6 face 8. 3 ori 24, minus 24, 0. Da, a mers. Acum, cu aceștia formez ecuația x pătrat minus 6x plus 8 egal 0. Și urmează x2, 3 este egal cu, pe jumătate o luăm 3, plus sau minus radical din 9, minus AC, minus 8. Totul supra 2. Și egal cu 3 plus minus 1 supra 2 și face 4 pe 2, 2. X1 egal cu 2 și X2 egal cu 3 și cu 1, 4 pe 2. Supra, trebuia supra 1. Așadar vine 4 și celălalt este egal cu 2. De fapt, puteam să observ așa. Ce două numere adunate fac 6 și mulțite fac 8. 4 și 2. Deci, să se rezolve ecuația, știm care pe alfa egal cu 3. Răspunsul. Pentru alfa egal cu 3, rezultă că m este egal cu 6 și celelalte două rădăcini, asta x1 să zicem, x2 va fi egal cu 4 și x3 egal cu 2. Acestea sunt rădăcinile cu valoarea lui m găsit. Am făcut și punctul B. Să vedem ce ne spune. Ștergem tabla până una alta. Mi-a oferit ocazia unor discuții destul de interesante acest exercițiu. M-am dus și la relații lui Viet, nu? Relații 35 coeficienți. Ce înseamnă că o valoare este rădăcină, iar trebuie să verifice. Să terminăm să determin parametrii M și soluția ecuației, știind că acestea sunt în progresie aritmetică. Fain. Deci, să găsim pe M și să rezolvăm, știind că rădăcinile X1, X2, X3 formează o progresie aritmetică. Adică, al doilea se obțin din X1 adunând un număr rație și al treilea tot din X2 adunând rație. Sau, dacă vrem în funcție de x1, aș putea zice așa. X2 egal cu x1 plus rația, iar x3 egal cu x1 plus 2 rații. Da? Plus 2 rații. Și ce să fac în clipa asta decât să mă gândesc la relația lui Viet. Relații între rădăcini și coeficienți. X1 să leau de bază, să rămână. Și atunci, prima relație, x1 plus x2 plus x3 egal cu CPA, adică egal cu minus CPA, minus BPA, și face 9 supra 1. A doua relație, x1, x2 plus x1, x3 plus x2, x3, este egal cu 2 pe lângă m plus 7 și a treia, x1, x2, x3 este egal cu minus din formulă și cu minus, deci vine 3 pe lângă m plus 2. Și în loc de x2 și x3 să pun x1 plus r. X1 plus 2 r. Și atunci sistemul ăsta devine echivalent cu x1 plus x1 plus r plus x1 plus 2r egal cu 9. Și vine x1
pe lângă X2, pe lângă X1, plus R, plus X1, pe lângă X1, plus 2R, plus X1 plus R, pe lângă X1 plus 2R, egal cu 2 pe lângă N plus 7. Și X1, X2, X3, adică X1, pe lângă X1 plus R, pe lângă X1 plus 2R, este egal cu 3 pe lângă N plus 2. Să mulțesc aici, am un sistem de 3 ecuații cu 3 necunoscute, X1, R și M. Nu-i deloc treabă simplă. Și nu e un sistem banal. Prima este ușoară, da? Deci la prima aș avea așa. 3X1 plus 3R egal cu 9. Prin 3 împart și vine X1 plus R egal cu 3. S-a întâmplat să fie destul de simplu. Dar la a doua e urâtă. Că dacă mulțesc, vine așa. X1 pătrat plus X1 iar plus X1 pătrat plus X1 2X1 iar plus X1 pătrat plus 2X1 iar și cu X1 iar plus 3X1 iar plus 2R pătrat este egal cu 2 pe lângă N plus 7. Și ultima ar fi X1 pe lângă X1 pătrat plus 3X1 R plus 2R pătrat egal cu cât am acolo? 3 pe lângă N plus 2. Nu prea vrei să mă duc până la capăt. Haide, să-l scriu încă o dată. Să vedem că vine X1 plus R. Este egal cu 3. Apoi, X1 pătrat și plus X1 pătrat plus X1 pătrat, adică 3X1 pătrat plus 2x1 iar și cu 3x1 iar face plus 5x1 iar, 5x1 iar și plus iar pătrat, am numai 2 iar pătrat, că aici a ieșit, nu? Asta, da. Plus 2 iar pătrat egal cu 2 pe lângă m plus 7. Și a treia ar fi X1 la a treia, că trebuie să mulțesc aici, da? Deci X1 la a treia plus 3X1 pătrat R plus 3X1 pătrat R plus 2X1 R pătrat egal cu 3 pe lângă M plus 2. 3 pe lângă M plus 2. Observați cât e de urâtă. X1 plus R plus egal cu 3. Am un sistem format de 3 ecuații de gradul 1, una de gradul 2 și alta de gradul 3. Un sistem destul de urât. M-a mai sunat cineva acum. Aș sta de vorbă. M-aș tot gândi la asta, să vedem, poate ne vine vreo idee. Știu că tabla mai rar. Mai să treacă timp. Sigur că aici m-aș putea duce să scot pe X1 de aici, 3 minus R, locuiesc peste tot și îmi rămâne o ecuație de gradul 2
în X1 și de gradul 3 în X1 și M. Și dacă am curaj, elimin pe M din cele două și îmi rămâne numai într-o singură necunoscută și rezolv ecuația aceea. Dar ecuația de gradul 3 cred că va rămâne până la urmă. Destul de mult de muncă. Vă las pe voi să faceți asta. Eu încerc să găsesc o altă idee. Că pe drumul ăsta mi-a consumat destul timp, iar dacă m-aș duce până la capăt așa, aș mai lucra, cred că, vreo jumătate de oră acolo. Dacă nu ești inspirat, dacă nu ai așa, lucrezi. Ești atent la calcul, ai șanse să ajungi. Dar consum timp. Asta e problema. Deci trebuie o idee mai simplă. Am să leau pe X2 de bază și în loc de X1 zic X2 minus R. Deci X1 egal cu X2 minus R. Iar X3 ar fi egal cu X2 plus R. Și X2 o să rămână. Deci pe X1 în funcție, X2 rămâne elementul de bază. Și reiau din nou toată povestea aia, prima relație a lui Viet. X1 plus X2 plus X3 va fi scrisă ca fiind X1, X2 minus R plus X2 și plus X2 plus R. R cu, se duce cu R și va fi egală cu 3X2 care îi egală cu 9. Și de aici rezultă că X2, ia uitați, X2 este egal cu 3. Superb! Deci o rădăcină am găsit-o. Numai din prima relație, jucând așa, totul este perfect. Și atunci o să merg. În loc de X1 am să zic 3 minus R și cealaltă este 3 plus R. Iar X2 este 3. Și a doua relație, X1, X2 plus X1, X3 plus X2, X3, se va scrie în felul următor. Scot pe X2 în factor din astea două și vine X2 pe lângă X1 plus X3. Deci X2 pe lângă X1 plus X3 plus X1 X3 este a doua egal cu 2 pe lângă M plus 7. Iar prima relație nici nu mai scriu că, iar ultima este X2, X2, pe înmulțit cu X1, X3, egal cu 3 pe lângă M plus 2. Sistemul acesta e de 2 cu 2 acum, pentru că pe X2 îl știu, vine 3 pe lângă X1 plus X3, X1 plus X3 când le adun, iar cu minus R se duc și vine 6. 3 ori 6 plus X1 ori X3, X1 ori X3 face 9 minus R pătrat. Dar dacă sunt mai atent, las așa, X1 ori X3. X1 ori X3 egal cu 2 pe lângă M plus 7. Și X1 X3 scot de aici, X1 X3 este egal cu, aici X2 este 3. Și 3 cu 3 se duce. Și X1, X3 face M plus 2. M plus 2. Și X1, X3 înlocuiesc sus. Și de aici rezultă 18. 18 plus M plus 2. M plus 2. Egal cu 2. Pe lângă 2M plus 14, 2M plus 14, adică 20 plus M, M plus 20, egal cu 2M plus 14, de unde M egal cu 6, M egal cu 6.
Iată cât de repede l-am găsit pe M. Am acum pe X2, știu că e 3. Mai am celelalte două rădăcini de găsit. Păi cu M egal 6 mă duc și înlocuiesc aici. Nu cumva am făcut eu cu M egal 6 deja. Nu mai amintesc, am zis M egal cu 3, parcă zis, rezolv ecuația. Și când am zis cu 3, nu cumva s-a rezolvat? Cred că da. Dacă au zis că am găsit 3 la rădăcină, cred că e cazul de la punctul B. Așa mai amintesc, mă, e egal cu 6 neștit. Hai să facem pe schema lorne repede. Deci 1 minus 9, 6, 7, 13, 26 și 6 și cu 2, 8, ori 3, 24, minus 24. Așa este. 3, 1 coboară, minus 6, minus 18 și cu 26 face 8, ori 3, 24, 0. Și ecuația care se scrie este, ce nume adunate fac 6 și mulțite fac 8, 2 și 4. Înseamnă că pot continua și să spun x1 egal cu 2, x2 egal cu 3 și x4 este egal cu 4, cu m egal cu 6. Astea sunt rădăcinile. Într-adevăr, sunt în progresie aritmetică pentru că se obțin din cel de față adunând 1. Rația este 1. Și m egal cu 6. Da. Perfect exercițiu. Foarte frumos, interesant. Iată, dragilor, dacă a fost în punctul la punctul C, o repetiție la cel de la punctul B. Dacă eram atent, când am găsit rădăcinile 2, 4 și 6, 2, 3 și 4, sesizam că sunt în progresie aritmetică, 2, 3 și 4, și atunci era simplu să spun, da, m egal cu 6. Deci să se găsească m și să rezolve ecuația, știind că rădăcinile sunt în progresie aritmetică. A repetat punctul B, îmbrăcându-l într-un alt mod. La B spune, pentru alfa egal cu 3, rezolvă și găsește toate rădăcinile. Una ți-o dau eu. Tu află pe m și pe celelalte două. Și l-am aflat pe m egal 6 și celelalte două, 2 și 4. Și am reformulat-o. Văzând chestia asta, foarte repede a format încă un punct. El a mizat pe ce chestii? Că nu suntem atenți și că ne apucăm de treabă. Și cum ne-am apucat de treabă cu rădăcinile, cu progresie aritmetică și am format sistemul acela. L-am luat pe X1 de bază, ca X2 fiind de X1 plus el, celălalt. Deci, teoretic, cum spune, să spunem, cum spune teoria. Și am ajuns la un sistem destul de urât. Una de gradul 1, una de gradul, iată pe aici, una de gradul 2 și alta de gradul 3. Un sistem de 3 ecuații cu 3 necunoscute, X1, R și M. E, și l-am abandonat, că am spus că mi-e mult de muncă și am lucrat acolo atât de mult și mai lucrez încă ce fac. Atunci, în momentul de inspirație, iată că a venit și am spus, nu pe X1 să iau de bază, să exprim pe X2 și pe X3, ci invers să fac, X2 să fie de bază și atunci în loc de X1 zic X2 minus R, că nu știam că rația va fi 1. Da? X2 plus R și prima relație a lui, asta e foarte tare iarăși. Deci când se dau, e vorba de ecuații gradul 3 și rădăcini în progresie aritmetică, ține minte, trei cuvinte, ține minte că iei pe de bază pe X2 și alta este X2 minus R, X2 plus R și prima relație a lui Viet te duce la găsirea unei dintre rădăcini. Da? Una dintre rădăcini este 3. Așa cum a dat-o la punctul B. Nici acum nu m-am prins că să nu mai muncesc în continuare și zice, la punctul B spunea, dacă alfa, dacă o rădăcină este alfa egal cu 3, păi gata, din clipa asta am intrat în rezolvare, nici nu mai trebuie să rezolv. Știam sigur răspunsul. Știam că pentru alfa egal cu 3 la punctul B am găsit m egal 6 și că celelalte două rădăcini sunt 2 și 4. Nu mai trebuia să descriu.
Iată, așa face un nu ca mine cum a făcut eu, m-am dus, mama, unul care, cum spune, are ochiul format, are inspirații, are, se uită acolo unde alții nu se uită, da? Deci el prinde foarte bine contextul și rapid rezolvă. Atât ar făcea. Cât durea? La punctul ce durea un minut. Zicea, x2 minus r, x2 plus r, le adun, 3r egal cu 9, 9r egal cu 3, alfa egal cu 3, x2 egal cu 3, m-am dus pe punctul anterior, terminat. Rescriu rădăcime, sunt în progresie aritmetică, nu mai muncesc. Da? Ne-am bucurat și așa, chiar dacă am muncit, a fost mult mai rapid, mult mai rapid. În loc să ajung la sistemul ăsta, să muncesc acolo și așa, m-am dus descurcat foarte repede pe partea asta. Asta este la matematică. Deci, să încercăm să fim pe fază. Să încercăm să fim pe fază ca să nu muncim mult. Între doi rezolvitori, iată, se face repede, să spunem, ordonarea. Unul vede rapid și dă răspunsuri foarte... Mă amintesc la o fază județeană. Era un elev de la Onești, care era șeful generației lui. Și după el nu mai era nimeni în județul Bacău. Era o fală după el. Și în clasa 11-a, în 96, eu am fost șef de an la clasa A 11-a, unde era el, Sandor se numea elevul. Nu puteam să fiu la 10-a sau la 12-a, că aici aveam elevi. Puteam să fiu la 9-a sau la 11-a. În sfârșit, am fost la 11-a și am răspuns de tot ce înseamnă organizarea acestui examen. De la compunerea subiectelor până am o amintire, dar nu, acum n-am timp să mai spun. Groaznică amintire. Dar am să spun numai ce apropo de elevul Sandor. Și în momentul în care am adunat tezele și mi-au fost repartizați corectorii, 8 oameni, erau 4 subiecte și câte 2 pe corector pe subiect, eu îmi făceam borderou ca să adun datele, subiectele care le aranjasem acolo erau destul de frumoase și știam că toate subiectele, mă rog, vor fi notate cu 0000, adică de ce 00, că nu se prindeau elevii, dacă doar Sandor, așteptam pe Sandor. Așa când am adunat corecturile de la colegi, am văzut la o teză, 3-7, să zic, teza notată cu 3-7, avea 7 la primul subiect, 7 la al doilea, 1 la al treilea și 6 la al patrulea subiect. Și atunci am spus pe loc, asta este teza lui Sandor, eu nu știam, dar am identificat-o după rezultatele pe care le obținuseră. Și am fost pe loc contrariat de faptul că la un subiect avea nota 1. Notele se notează de la 1 la 7, de la 0 la 7, pardon, la olimpiade. Și atunci m-am întrebat, cum să fie mai 1 aici? Sau 0, nu mai țin minte, oricum o notă foarte proastă. Asta e Sandor și nu se putea, dacă dă 7, maxim la 1, maxim la al doilea, la al treilea 0 sau 1 și de acolo 6, aproape de maxim, cum să fie aici 0? Numai că corectorii n-au înțeles, mi-am zis eu. Așa că teza, subiectul 3, de la cei doi corectori când m-au venit și m-am uitat la teza 3-7, nu n-am deschis-o, cum se deschide teza, nu se pune problema. Dar ne-a spus, numărul 37, mai reluați-l la corecturi încă o dată. Orgolile, cum? Adică ce? Cum îndrăznești să spui tu nouă, ne spui nouă să mai recorectăm? Adică ce vrei să spui? Da, că poate să fi strecurat o greșeală, nu m-am uitat pe rezolvare eu. Mi s-a părut corect să-l las lor. S-a produs vânzoleală, repede, s-a înmulțat, ceilalți colegi la alți ani. Dom'le, eu te-am întors la corectură, asta știi teza.
Dacă știi teza, uite, că vrea să facă chestia asta, cum să mă întoarc? Uite, subiectul, uite rezolvarea. Are trei rânduri. Nu s-a încadrat în baraj, n-a nici prostii, n-a scris nimic. Trei rânduri, cum să-i dai not? E de zero. Vin înapoi și spun, domnul profesor, dar mai corect să ne ia dumneavoastră, să ne atrageți atenție, noi nu corect. Uitați-vă dumneavoastră pe rezolvare. Păi m-am uitat și eu pe ea, într-adevăr, avea 3-4 rânduri acolo scrise. Ce cu asta? Cum? Nu se poate. Și am doar dat răspuns corect, mi-a zis eu. Trebuie să, eu să fiu atent acum. Toate implicațiile acestea erau în baza unor rezultate din matematică, știute de Șandor, și el a spus, conform teoremei cu tare, conform cu tare, cu tare, rezultă asta, în asta rezultă asta, și atunci asta este conform. Deci, pur și simplu, nu mai rezolvat, pentru că, exact ca aici, acum mi-am amintit treaba asta, punctul C, în loc să-l ia muncitorește barajul, cum gândeau ei la rezolvare, să facă sistemul ăla de 3 cu 3 infecte, care îți consuma enorm de mult și îți consuma câteva pagini, așa, Șandor a văzut că, adunând acolo alfa-i 3, a văzut la punctul anterior, să zicem, o legătură de asta și atunci a dat rapid. Astea sunt, ăsta e mu-ul 7, mu-ul 6 și rădăcine sunt acestea. Și atunci ăsta nici nu s-a uitat acolo. Trei rânduri, ce înseamnă asta? Ce implică? Dar era din analiză. Eu am dat exemplu acestei. Nu era ușor de văzut, e drept. Și m-am uitat, cred că m-am uitat și eu aproape jumătate de oră, 20 de minute, să zic așa, până m-am prins. Eu propusesem subiectele, dar rezolvarea nu aveam în varianta lui Șandor, ci cu totul și cu toată altă soluție. Dar am insistat și m-am înțeles foarte bine toate implicații și atunci, da, e de 7. Cum să fie de 7, domnule? Ce s-a adunat toată lumea și era acolo și a luat o mare profesor și l-a migălit și luasă mai înainte, acum așa, acum din nou. Și până la urmă, eu pus nota respectivă. Eu am spus, nu puneți voi, pun eu. Eu sunt șef de an, eu pun eu nota, mi-asum toată răspunderea, nu-i problemă. E jiniți, nu vă jinesc, dar eu vă spun că trebuie copilul apreciat în mod corect. Deci iată, și asta mi s-a întâmplat și la Națională, găsești profesori care nu înțeleg soluția. Așa am întâlnit și la Națională când Petronela, Agache Petronela la Buzău, la faza Națională, se întâmplă ca să ia, să facă o teză extraordinară, să dea o soluție la geometrie în spațiu spectaculoasă, foarte tare, foarte tare, în afară de baraj, și atunci a notat-o cu 1. Ea era de 7, maxim. Profesorul Pop de la Cluj, care universitarul Pop, care era șeful de an, cum am fost eu la faza județeană, la contestații, eleva mea se duce și îi spune profesorului Pop, pentru că cu cei doi corectori nu au avut nicio, nu au putut să îi convingă, eu o țineau pe-a lor și cu asta, pe asta. Și atunci îi spune profesorului Pop și zice, domn profesor, uitați, eu am soluția perfectă. Petronela e o fetiță extraordinară. Te salut, Petronela, mi-e dor de tine, nu te-am mai văzut de atâta timp. Am înțeles că ai și doi copii chiar. Am aflat de la Adrian, de la colegul tău. Ei erau colegi de clasă. Și Adrian tot așa un olimpic al meu. Ei făceau echipă și gine mergi cu fiica mea într-o altă, la 2 ani în față. Erau a 10-a, genere și cu fiică erau a 12-a. Ei bine, în clipa în care spuneam, am insistat, au luat nota aceea maximă 7, dar la faza națională Petronela, în loc să-i pună 7, i-a pus 6. A luat locul 1 cu nota 7, iar cu 6 a trecut la locul 2. Și atunci m-am întrebat, și parcă îi și văd acum pe cei doi corectori, că am ajuns și eu în sala aceea. Deci Petronela ești afară, plângea și tot, domn profesor, nu sunt niște tâmpiți, nu pot să convinc ce să mă fac.
Am zis, Petronela, trebuie să insistăm. Uite că merg și eu, m-am dus acolo, am stat de vorbă. Profesorul Pop a strâns din numeri, el a spus șepte, pentru că omul, în clipa în care Petronela s-a dus și l-a rugat să uite pe teză, s-a uitat și după un sfert de oră a spus, da, șepte, maximă dată. Și corectorii, dar tot profesor, dar nu scădem nimic, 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 nu scădem. Păi pe ce să scădeți, domnule, pe ce să scădeți? Și s-a dus la altă rezolvare, în alte contestații profesorul, cât se întâmplau astfel de secvențe. Și în urmă pus șase, că la un punct poți să-l lași așa. Și așa a fost vitregită fetița de locul întâi pe țară, datorită acestei mizerii, acestei nepricepere, a răutății, a orgolului de prost gust. Atunci ne-am spus celor doi. Mă, era unul era din Brăila, era un inspector, vai de capul lor inspector, că sunt mult mai slab ca profesorii, de foarte multe ori de mai lucrând. Și eu știu la Bacău ce erau, inspectorii care erau de matematică, doamne, doamne. Iar un singur inspector a fost, Cornel Berceanu. Super, super valoare, super valoare. N-a mai fost în toată pleada inspectorul care s-au tot perindat, unul ca acela nu l-am mai întâlnit eu. E bine, în în momentul în care m-am întâlnit cu ei și am stat, măi, fraților, măi, hai să o spun mici adreapt, dacă totul ați recunoscut că sunteți depășiți și ați venit la 1 la 6, de ce nu i-ați dat maxim copilul ăsta? De ce nu i-ați dat nota care trebuia? Sigur că m-au evitat. Era o doamnă de la Vaslui și, sau de la Bârlad, era o doamnă și respectiv era de la Brăila. Eu cu bărbatul am stat de vorbă cu doamna aceea, n-am mai stat, am văzut, mă, asta e situația. Dacă bărbatul m-am găsit la premiere și i-am spus, măi, dacă tot ai recunoscut că e slab și nu ai înțeles și ai venit la 1 la 6, îi dai de la 1 la 6 să dea un punct, două, dar nu așa flagranț, greșit, groaznic. Da, dragi, v-am spus așa, apropo de bătălia care am dus-o. Nu întâmplător acum sunt în situația asta, pentru că totdeauna a fost așa. Deci m-am bătut până la ultima picătură de energie ca să pot să scot rezultatele. Rezultatele care povestesc că au fost în urma unei bătării strașnice. Pentru că toți colegii mei din județul Bacău au pornit o furtună, o vijelie împotriva mea ca să mă scoate din cursă. Ei nu se puteau împăca cu gândul că eu de la Moinești, cu copiii aceștia patru care aveam, îi pot umili într-atâta. Nu se putea împăca. Și atunci a spus, băi, îl oprim la faza județeană. Nu mai trece de noi. Pentru asta am ajuns la ministrul Maior și am cerut să dea două locuri, când doi pe doi mi-o omorâsele complet. Și mi-a zis, ai grijă că ai, pe baza rezultatului anterior, este justificată ideea ta, dar te termină ăștia toți. Maior este tatăl directorul de la SRI, da? Ministrul Maior a fost în perioada până în 2006, dacă mai amintesc bine. E, până la alegerile din 96, că asta se întâmpla în anii aceștia, în 96, 95, 96, când am avut rezultatele acelea. Haideți să mă întorc înapoi aici. Cu asta am epuizat subiectul 3 și în sfârșit subiectul 4. Da, subiectul 4. Fie șirul aien, aien dat așa, egal cu integrală, hai să zic aici, aien, dat în felul următor, integrală de la 1 la e din 1 plus logaritm natural din x totul la e de x. Așa arată șirul la e. Amic. Prima chestiune, prima cerință. Să se calculeze a1 și a n, deci amic. a1 a, m,
A1 și A2 egal cu cine? Primii doi termeni, B mic, să se arate că se poate stabili o recurență de tipul. Deci să se arate că IN plus N A indice N minus 1 egal cu E ori 2 la N minus 1 oricare ar fi N natural. Ce are semnul A1? Hai să punem repede la treabă. A1 este egal cu integrală de la 1 la e din 1 plus logaritm natural din x la puterea 1 de x. Și integral din fiecare, adică integral din 1 face x între valorile 1 și e, plus integrală de la 1 la e din logaritm natural din x de x. Și egal mai departe cu x-ul între e și 1, între 1 și e înseamnă e, locuim pe x cu e și primul cu 1. E minus f în baza, sau f în limita superioară, f de b minus f de a, spune Leibniz Newton, da? Deci vine e minus 1 aici, e minus 1. Plus, integrala asta, putem să zicem 1 ori logaritm din x și merge repede pe părți și este egal cu x ori logaritm natural din x minus integrală din x logaritm natural din x între 1 și e minus integrală de la 1 la e din x ori ăsta derivat acum. Deci am făcut primitiva lui 1 și care este x. Și înmulțit cu a doua derivată, logaritmul din x derivat face 1 pe x de x. Și egal cu e minus 1 plus e logaritmul natural din e, care e 1, minus 1 ori logaritmul din 1 e 0. Logaritmul din 1 este 0, deci nimic. Minus x cu x se duce, integral din 1 face x între valorile 1 și e. Și egal cu e și cu e face 2e minus 1, 2e minus 1 și vine minus e plus 1. Minus e plus 1. Minus 1 cu plus 1 se reduc și face 2e minus e egal cu e. Să mai vedem o dată să nu fi greșit. Deci, integralul din 1 este x între 1 și e minus integralul la 1 la e din logaritmul natural din x face prin părți, vine x logaritmul natural din x minus x ori derivata logaritmul din x 1 pe x de la 1 la e. U și v de u de v, toate chestia asta, sau f și g derivat, nu știu ce pe acolo, dar mi-am amintesc că așa când un coleg de la facultate lucra în felul ăsta, eu învăța cu U și V, nu-l puteam urmări, dar e foarte simplu. Deci, integrală din asta, din 1 face X și vin F or G, X or logaritm natural din X, deci ăsta este F, ăsta e G derivat. G derivat dacă e 1, G simplu X. Minus G ori F derivat. F derivat, fac 1 pe X. Se simplifică și merge. Și atunci vine E minus 1 plus logaritmul natural din e face 1, deci rămâne e, minus valoarea în punctul inferior. 1 logaritm din 1 face 0, deci am terminat rămas mai e. Și minus x între 1 și e, adică minus, din cauza aici, minus e, plus 1. Minus e plus 1. Minus 1 cu plus 1 s-au redus și face 2e minus e, face e. Ăsta este A1. Al doi, egal cu integrala 1 la e, din 1 plus logaritmul natural din x la pătrat de x și egal cu integrală de la 1 la e, din 1 plus 2 logaritmul natural din x
logaritmul din x, da? 2 logaritmul din x plus logaritmul pătrat din x dx și face egal mai departe cu integrală de la 1 la e din 1, adică din x între valorile 1 și e, plus 2 integrală la 1 la e din logaritmul din x dx și plus integrală de la 1 la e din logaritm pătrat, logaritm natural la pătrat din x dx. Și face egal mai departe cu x între 1 și e, adică e minus 1 plus 2 logaritm natural din x, am făcut-o mai devreme, x logaritm din x minus x logaritm din x minus x, deci 2 pe lângă x logaritm natural din x minus x între valorile 1 și e și plus integrală din logaritm pătrat din x de la 1 la e din logaritm pătrat din x de x. Și asta o facem cum? Tot prin părți, dar cred că de două ori trebuie să o facem. Așa, dar bucata asta o las și continui doar cu asta, egal cu, șterg plusul aici, dar o să țin cont, hai să zic așa, i mai degrabă. Deci i ăsta egal cu integral la 1 la e din logaritm pătrat din x de x și este egal cu, gândesc 1 și zic x logaritm pătrat din x între valorile 1 și e minus integrală de la 1 la e x logaritm pătrat din x înmulțit cu 2 logaritm natural din x și înmulțit cu 1 pe x. Am derivat pe logaritm pătrat, care e 2 logaritm din x, înmulțit cu logaritmul derivat 1 pe x. Nu x-ul ăsta cu x-ul ăsta, că asta este un argument. X-ul ăsta cu ăsta se simplifică, dx, să nu uităm. Și este egal cu, acum zic, e logaritm din e face 1, e ori 1 la pătratul 1, e. Și logaritm din 1 face 0, deci am terminat-o cu el. Minus logaritm din integral din logaritm natural din x, 2 logaritm natural din x. Cred că dacă eram deștept, 2 logaritm natural din x cu minus 2 logaritm din x ar fi redus aici. Deci nu mai trebuia să-l fac pe ăsta. De asta vă spuneam. Cine e pe fază are rapid de reacție. Deci ar fi fost asta, e minus 1, egal cu e minus 1, plus 2 logaritm 2 integrală de la 1 la e din logaritm natural din x dx plus x logaritm pătrat din x între 1 și e înseamnă e plus e și minus 2 minus 2 de aici care este în față minus 2 integrală de la 1 la e din logaritm natural din x de x. Deci 2 logaritmi cu ăsta 2 s-au terminat cu ei. Și e plus e egal cu 2e. Deci ar face 2e. Deci iată că am găsit a1 egal cu e. Așa mi-a dat acum, dar vă spun de greșit. a1 egal cu e și a2 egal cu 2e. Trebuie să stabilim recurența de aici. Deci primul punct, a1 și a2, l-am rezolvat. Acum să facem recurența. Deci o să spun așa. Cum să zic, da, plec de la n, a n, egal cu integral la 1 la e,
din 1 plus logaritm din x la n dx este egal cu... Și încerc prin părți să fac. Și atunci am să fac în felul următor. Zic aici un 1 înmulțit. Asta ar fi g derivat și g simplu înseamnă x pe lângă 1 plus logaritmul din x la n minus integral din x înmulțit cu asta derivat. Derivăm cu o putere, deci vine n pe lângă 1 plus logaritmul din x la n minus 1. Sigur, aici trebuie să spun între 1 și e, x, n, la n minus 1, înmulțit cu 1 derivat 0, logaritm de x derivat, face 1 pe x. Înmulțit cu 1 pe x de x. X cu x se duce și va face egal mai departe cu e pe lângă 1 plus logaritm natural din e. E 1, 1 și cu 1, 2, 2 la n, la n, minus, logaritm din 1 e 0, 1 ori 1, 1 la n, 1, nu mare rost, minus 1, pardon, să-i spun, minus 1, minus, este n în față, de la 1 la n, aici, este n în față, integrală de la 1 la e, din 1 plus logaritmul din x, la puterea n minus 1, de x. Și asta este, dacă ăsta este a n, când e n aici, este a indice n minus 1. Și atunci am că a n egal cu e la puterea n e ori 2 la n minus 1 minus n a indice n. Și n a n, n cu minus o ducem în partea stângă și echivalent cu a spune că a n plus n a indice n minus 1 n, deci a n plus n a indice n minus 1 este egal cu e la puterea e ori 2 la n minus 1. A n plus n a n minus 1 egal cu e ori 2 la n minus 1. Așa arată, este relația de acolo, de recurență, am descoperit-o, foarte simplu. Cred că dacă aș fi fost atent, aș fi făcut, dacă aș fi fost atent, moldoveanul cel cu, dăm Doamne mintea moldoveanul cea de pe urmă. Sesizând că aici este o relație de recurență de ordin 1, trebuia să mă duc la B repede, să o fac pe asta, să fi făcut A1 care l-am găsit foarte repede, iar pe al 2 să nu mai fac. Al 2 l-am găsit de aici. Pentru n egal cu 2, rezultă că A2 plus 2A1 egal cu e la puterea ori 2 la puterea a doua minus 1. Și atunci, cum a 1 e, al doilea este egal cu 4 e, 4 e, minus 1 și minus 2 e, egal cu 2 e, minus 1. Iată că e greșit, 2 e, minus 1 trebuie să fie, 2 e, minus 1. Am scăpat un 1 pe acolo, un calcul. E bine că am găsit. Deci nu mai munceam la al doilea, ci pur și simplu l-am muncit și am și greșit. Asta e interesant, da? Ci pur și simplu în recurență, să zic că e o recurență lineară de ordin 1, știind pe A1, al doilea particularizam și îl găseam foarte repede. Așa îl găsești pe al 3, dacă e al 4, așa mai departe. De închipuiți dacă ați fi cerut autorul și al treilea să mă fi apucat să muncesc la al treilea, 1 plus logaritm din x la a treia, să ridic la a treia, să integrez acolo, grav, grav ar fi fost. Ci pur și simplu recurența și de acolo cu A1 știut, A2 și A3
sunt rapid de găsit. Da. Încă o dată, atenție multă în exerciții. Toate discuțiile astea le fac, dragilor, și prin prisma ceea ce trebuie să înțelegeți că în momentul în care vă apucați în exercițiu, nu ideea care îți vine cea mai rapid, te apuci de... Dar veți spune voi, da, dacă se nu vine vreo idee, dacă nu vine niciuna, păi nu vine niciuna câtă vreme n-ai lucrat. Dar acum când ai șansa asta, că ai pe proful online și ai posibilitatea unor discuții de acestea foarte laborioase, largi și jos, până jos, până jos, până jos, până când înțelegem, ai volumele de matematică, na, ai o șansă. Nu știi, asta e marea problemă, dragilor, că nu știi să ajungi la mine, nu ți-a spus nimeni. Că cei care ar putea să spună, nu o fac. Asta e durerea cea mai mare. Te vor pe tine să stai acolo deoparte, să nu știi. Pentru că numai așa ești în mâna lor. Da? Numai așa îți pot bași joc de tine. Că observați și astăzi s-a întâmplat, mămica aceea care a sunat și mai departe și multe situații m-a prins la lecție cu momentul acela când m-a sunat. Dar sunt situații că nu sunt la lecție și mă sună și mă tot întreabă. Există interes. Oamenii sunt înnebuniți. Părinții vor să-și ajute copiii. Copiii vor să învețe. Dar se simt depășiți, la clasă nu înțeleg nimic și atunci singura soluție este nu, acest blog care este atât de multe informații acolo și construite așa fel încât spre tine, pentru tine să fie gândit la orice nivel te afla, tu cât ai fi de urmă rămas, ai lecțiile de jos, de la 1-a, 2-a, 3-a, 4-a, 5-a, 6-a, aceleași, de acolo eu iei. N-ai calcul algebric, nu știi semnul algebră, dar am acolo atâtea lecții cu semnul algebră, de acolo pornești. Nu știi calcul algebric pe tot, am volumul acela care să te fie bine, cum să spun, să-ți fie de sprijin și să-ți fie de ajutor. Să vedem ce mai spune aici autorul. Termenul general al șirului arată așa, forma termenului general. Din recurență să găsim forma termenului general. A, e egal cu cine? E, dragilor, el ne-l dă. Să arătăm că A, arată așa. Înseamnă că e foarte greu de găsit. Nu mai este coeficientul lui N aici. Pe lângă N minus 1 este N-ul ăsta care ne încurcă foarte, foarte mult. Dacă ar fi fost N-ul minus 1, ar fi fost o diferență și sumam acolo și ne ieșea. Dar așa lucrurile sunt complicate. Și de aceea el ne spune, să știți că N arată de forma minus 1 la N ori N factorial pe lângă e înmulțit cu sumă de la K egal cu U0 până la N din minus 2 la puterea K supra K factorial minus sumă de la K egal cu 0 până la N din minus 1 la puterea K, la puterea K supra K factorial. Așa să știi că arată AN, spune el. Cum l-o fi găsit? Nu. Dacă sesizăm de la bun început că e o recurență ciudată cu coeficienți, nu sunt coeficienți constanți, sunt coeficienți care depind de N. Deci se schimbă la fiecare valoare a lui N. Și atunci lucrurile sunt complicate. În condiția asta, nu ne rămân decât să încercăm să probăm dacă relația asta e corectă. Dacă forma termenului general este așa, atunci el trebuie să verifice relația de aici, recurența care am găsit-o. Dacă N e așa, N minus 1 va fi peste tot unde vedeți N puneți N minus 1 și înlocuiți aici. Și trebuie să vă dea în calculul acesta cu sumă E ori 2 la N minus 1. Eu nu mai fac pentru că este un calcul destul de laborios și pierd mult timp. Acum cât este ceasul? Ia să văd la cât m-am dus.
Vreau să văd și eu meciul. 9 și 22. Da, mai am timp, dar mai am un subiect. Am subiectul 5. De aceea vă las vouă să terminați. Haideți să vedem subiectul 5. 4. L-am văzut. Și 5-ul să vedem imediat. Deci AN 5. Subiectul 4. Testul 4 prinde 5 subiecte. Ați văzut. Astăzi am lucrat pe testul acesta 4. Am avut o zi plină pentru că am făcut foarte, foarte multe lucruri colateral și așa că văzând lecțiile acestea la testul 4 vă așezați foarte bine în scaunul acesta care se cheamă matematică. Deci o să vă simțiți bine. Și acum să vedem ce spune. Dacă avem coardele AB și CD ale cercului se intersectează în punctul P. Coardele AB intersectează coarda CD și egal punctul P. Egal mulțimea formată de punctul P. Despre ABCD sunt pe cerc. Deci A, B, C, D aparțin unui cerc de centru O și rază iar. Și mai știu că AB e perpendicular pe CD. Cele două părți sunt și perpendiculare. Haideți, dragi, să facem un cerc. Da, deci ăsta este cercul. Deci, cercul, cele două părți AB și CD nu dau nu sunt diametre, nu sunt cei doi diametri corzi. Deci, să reduc și eu mai așa, să spunem, coarda asta AB, AB, să zic AB și coarda CD. CD. S-a intersectat în punctul P. Ce spune acum? Sunt perpendiculare, de locul ăsta, așa, așa. Să se arate care loc relația. Vectorul PA, PA plus PB, PB, PA plus PB plus PC, plus PC, plus PD, este egal cu de două ori PO. De două ori vectorul PO. Da? Avem aici un dedovit o relație vector PO, O, O fiind centru, asta este PO. PO. Așa, ca să ne imaginăm o chestie PA, PA, PB, PC și PD. Deci dacă ar fi aici, să spunem, o căruță și aș pune patru cai care ar trage de căruța asta în direcțiile acestea, căruța nu s-ar duce nici după ăsta care trage mai tare, nici după ăsta care nu trage mai tare, ci s-ar duce după PO, dar dublu. Adică rezultanta acțiunii celor câtor vectori, celor patru vectori asupra punctului P, îl va deplasa pe acesta după direcția asta, PO, și ca mărime dublului PO. Da? Deci acționând așa, îl va determina să ducă până aici. Când cele patru forțe încetează să mai acționeze, el ajunge aici. Asta ar fi partea practică a problemei. În fizică, sigur că dăm peste astfel de momente, astfel de lucruri și
Iată de ce este necesar să ai instrumentul matematic și să poți dovedi chestia asta. Deci dacă s-ar pune problema, am o situație asta și acționez așa, în ce direcție s-ar duce el? Păi s-ar duce în direcția asta. PA. Deci PA, de la P la A, pot să mă duc prin O. Poate să fie egal PA egal cu PO plus OA. Hai să spun așa. Vectorul PA egal cu PO, bag litera O între ele, PO plus OA. PB egal cu PO plus OB. PC egal cu PO plus OC. PD egal cu PO plus OD. No? PA, de la P la A, mă duc prin O. PO plus OA. Deci vectorul PA e scris ca suma celor doi vectori. PO plus OA. OA este în extremitate, e perfect, regula triunghiului. Și acum, suma lor, ca așa am zis așa, PA plus PB plus PC plus PD este egal cu de 4 ori PO 4 PO plus OA plus OB plus OC plus OD. Dar OA plus OB, deci așa, vectorul OA plus vectorul OB este de două ori vectorul PM. Nu? Că odată e de două ori vectorul OM. Că OM poate fi văzut. OM este egal cu OA plus AM. Iar OM pe partea asta este OB plus BO. Și OM. Și OM cu MO. O M cu A, M se reduc, sunt opusul celălalt, este coarda perpendiculară, deci e simplu de dovedit. Așa că, în loc de OA plus OB, o să spun de două ori OM. OA plus OB face de două ori OM. Iar celălalt va face de două ori ON, dacă duc așa. ON. De două ori, 2 o n. Dar o n plus o m, o n, că scot un 2 factor, deci aici pot să spun plus 2 pe lângă o m plus o n, o n. Și OM, OM plus ON, OM plus ON face OP, că e rezultanta, nu? E egal cu OP. Deci aici voi spune 2 OP. Și iată acum ce a ieșit. Că PA plus PB plus PC plus PD egal cu cine? 4 PO plus 2 OP. Dar 4 PO plus 2 OP, unul este inversul celălalt și face PO și cu OP sunt unul inversul celălalt. Și atunci rămân doar 2 PO. Egal cu 2 PO. Terminat. Asta trebuia să zic. 2 PO. Deci,
pe A plus pe B plus pe C plus pe D egal cu 2 pe O. Simplu, foarte simplu. Da, deci e o problemă ușurică asta a fost. Numai aici s-a dorit să vadă un pic calcul vectorial. Știm să lucrăm. Dacă problema asta, am mai discutat, ar fi fost rezolvată într-un alt mod geometric, geometrie sintetică, poate ar fi fost mai dificil. Nici nu-mi dau seama cum acolo, probabil măsura segmentelor respective, să putem da dovadă că să putem răspunde așa. Nemai fiind importantă direcția acolo, ci de două ori mărimea segmentului. Dar asta rămâne o chestie la care ne mai putem gândi. Deci, dragilor, am ajuns la sfârșitul testului 4. A fost de lucru destul de mult. Ne-am întins pe toată ziua de astăzi, pe data de 6, la testul acesta. Cred că 6 ore de 4, 5, 6 ore, nu știu cât ar fi, de matematică făcută pe testul respectiv, dar aveți informații destule. Ne oprim aici, rămâne să mă apropii din ce în ce mai mult de lucru care mi l-am dorit, să-mi intru în mână, să mă încălzesc, ca îndată când voi începe să fac cele 6 ore de film, așa cum am programat în spațiul ăla pe care îl visez, nu am idee care va fi și în care vă face lecțiile pentru a doua zi. Mi-am zis 6 ore pe zi să fac, 6 ore, 6, 3, 6 de ore pe săptămână și dacă zic câte 3 la fiecare clasă, 3 ori 12, chiar asta fac 3, 6. Nu e ușor să faci 6 ore de matematică pe zi, dar și filmate. Să stai și să fii foarte atent la tot ce spui. La școală au ajunsese să fac chiar 8 ore, dar când eram mai multe chiar, când făceam și cele 2 ore de meditații, o, Doamne, 10-11 ore de matematică trăgeam pe zi, enorm de mult. Asta însă era în perioada aceea când eram în vârf și eram și mult mai tânăr, nu? Aveam o forță uriașă dată la Doamne, Doamne, așa. Așadar, dragi, ne oprim aici și vom continua în zilele următoare.